Ideea care este? Pe care am vrea să o transmitem dacă se poate. Am ales să fie distinsele persoane în la tăierea de pandică. În primul rând, doamna doctor în calitate de gazdă, apoi Alesia în calitate de beneficiar al vechilor condiții, dar care deschide un nou drum pentru tinerii, noi născuții care vor veni aici și vor fi prematuri. Apoi, din partea mediului penitenciar, domnul Felix va fi împreună cu noi și domnul Sergiu Demidov, ca unul dintre mediul de afaceri și oamenii de afaceri care s-au implicat în acest proiect. Așadar, implicarea este pestriță din oameni din toate nivelele, din toate păturile sociale, intelectuale, dar care, punând împreună câte puțin, pentru că un lucru care l-au remarcat toți sau l-au menționat, a fost că am făcut atât de puțin. Ei bine, veți vedea ce înseamnă puțin din partea fiecăruia dintre noi, să vedeți ce rezultat poate să aducă puținul cu care vă puteți implica și dumneavoastră în proiecte viitoare. Așa că vă mulțumim, Doamne ajută și... Deci chirurgia o scoate din grupă. A fost un proiect ambițios, așa cum ai spus, dar ce m-a încurajat foarte mult în desfășurare, din momentul inițierului și pe parcursul derulării, a fost faptul că am întâlnit doar oameni inimoși. N-am găsit oameni împotrivitori sau care să sfideze sau care să aibă vreun cuvânt negativ în direcția aceasta și mai ales fiind vorba de copii care încă sunt nenăscuți, dar pentru care am pregătit locul acesta, au cuplat foarte repede, am fost impresionat de-a dreptul de dedicare și de spiritul de sacrificiu de care au dat dovadă cei mai mulți dintre ei, aproape fiecare. Muncă, am început la începutul lunii octombrie cu demolările, bineînțeles, am demolat, am scos de aici foarte mult moloz, am scos toate țevile vechi din pereți, am înlocuit tot, tencuială, curent, absolut tot, și ne-am apucat din nou de reconstruit. Și anume, din nou, am gletuit, am tencuit, am schimbat toată rețeaua de încălzire, apă, gazul de spital, oxigen și respectiv aer, și ne bucurăm că astăzi sunt toate funcționale. Sincer, am tras nădejde undeva în lăuntrul meu că se vor mobiliza oameni, însă am fost foarte plăcut surprins să văd din nou omenia românilor și spiritul de sacrificiu, mai ales aici la Timișoara, în care s-au mobilizat oameni din absolut toate categoriile sociale, intelectuale, materiale și așa mai departe. Ne-am bucurat de donații din partea a 38 de firme, 81 de persoane fizice, 3 biserici evanghelice, peste 130 de voluntari, 12 deținuți de la penitenciarul Timișoara. Deci o mobilizare, cred că exemplară, care ne face cinste și mă bucur că pot să zic că sunt român și avem astfel de momente, de proiecte în care ne putem bucura de astfel de mobilizare. Atunci când Alin Pădureanu, președintele Asociației Alotata, a venit cu această inițiativă la penitenciar, cu siguranță răspunsul a fost din prima da. De ce? Pentru că penitenciarul Timișoara de foarte, foarte mulți ani se implică în astfel de evenimente prin forță de muncă, forță de muncă brută. Astfel încât, iată că la acest proiect, 12 deținuți au lucrat în regim de voluntariat, astfel încât să ofere orașului Timișoara, să ofere comunității noastre o secție de nou născuți la standarde europene. Pot să vă spun că ei au muncit cu drag, au muncit cu sufletul deschis, discutând că ei au spus că a fost unul dintre proiectele de suflet la care ei au luat parte, gândindu-se de ce nu poate și la copiilor și la familiile lor. Dar de fiecare dată suntem prezenți, de fiecare dată ne vom da acordul pentru a ne implica și pentru a participa la astfel de evenimente care sunt de fapt extraordinare pentru oraș. Cred că toate spitalele din țara românească au nevoie de o asociație gen Alotata,
pentru că, din păcate, în ultimii 30 de ani, nu știu câte spitale s-au construit noi, clădirea noastră e din 1904. Există un proiect de suflet al nostru nou spital, dar până se va realiza acest lucru, este foarte important ca acești copii, în momentul acesta, acum, când vorbim, să aibă condiții cât mai bune de îngrijire. În 1997, acest etaj este construit în 1964, când a crescut brusc natalitatea după decret, da, de la 3.000 de nașteri s-a ajuns la 7.000 de nașteri și atunci, în, nu știu, 6 luni s-a făcut această supraetajare. Direcțiunea Spitalului Municipal a avut foarte mult de lucru pentru că nu era nici măcar intabulată, da? Și până s-a reușit lucrul acesta a fost foarte greu. Nu le-am spus la echipa alotată, dar vă spun dumneavoastră, asta este un început. Deci sunt 100% că nu ne vom lăsa și vom continua. Aici să adunăm fonduri, să ne facem un spital nou, să-l reabilităm pe acesta. Deci acesta este doar începutul. Asta este sigur. Deci, în primul rând, avem nevoie de oameni de suflet care să fie alături de noi. Da? O să vedeți că pe cei mai mulți nu i-am cunoscut. Da? Sunt oameni pe care nu i-am văzut niciodată și care au dat de la un leu la cât or fi dat, da? Le mulțumim la fiecare în parte, pentru că altfel lucrul acesta nu se putea realiza. Foarte important lucru și este un mesaj pe care doresc să-l transmit eu personal, este că acest oraș, dumneavoastră toți de aici, aveți nevoie de o nouă maternitate. Este inadmisibil ca în vremea aceasta, da? Să fie îngrijiți copiii, mă rog, la noi zicem că în condiții foarte bune, dar în 30 de ani să nu se facă în această regiune o maternitate nouă. Gândiți-vă că primim din 3-4 județe, da? Deci primim copii din toate părțile, da? Și este foarte important ca acești copii să aibă condiții optime, că de aceea este și ideea aceasta, planul nostru de suflet de nouă maternitate, da? Lucrurile cum se întâmplă acum, nu știu, pentru că nu este treaba mea și nu pe mine trebuie să mă întrebați lucrul ăsta. Eu sunt beneficiarul, da? Cum ar fi, sau copiii îngrijiți de noi sunt beneficiari. Și alt lucru foarte important, pentru că am văzut-o pe doamna îmbrăcată în haine așa mai deosebite, este faptul că noi am avut un ajutor neașteptat de la penitenciar, da? Niște oameni care, mă rog, din anumite considerente au fost privați de libertate, dar asta n-a avut importanță pentru că ei au fost oameni de suflet, ne-au ajutat. Noi am integrat exact ca și pe oricare dintre echipa aceasta, da? Și acest lucru ieri este un lucru în care trebuie să ne dea de gândit, adică este un alt fel de a ajuta oamenii, da? Noi să-i ajutăm pe ei și ei să ne ajute pe noi. Da, nu știu câți dintre dumneavoastră ați fi putut crede la început că acest lucru este posibil. Da? Deci, Alin Pădureanu, echipa alotată, toți voluntarii de aici au făcut posibil acest lucru. Da? Ei au crezut în oamenii aceștia ca pe care i-am văzut aici și salut. Deci avem în jur de peste 3.000 de nașteri. Acum, anul ăsta, mai puțin, că am avut 3 luni închise, da? Cât a fost reabilitată secția. Deci avem peste 100 de copii sub 32 de săptămâni, adică vorbesc sub un kil jumate pe care îi îngrijim. Da? Da? Deci în rata de prematuritate este undeva la 12%. Da? Da? Da, a crescut, dar nu... a crescut secundar faptului că noi primim copii din alte părți, da? Și atunci, în aceste centre regionale, sunt copii mai mulți decât așa. Media pe țară este 1 sau 9 sau 10 copii din 100 sunt prematuri. Deci condițiile, în primul rând, țin de cât este de mic, da? Dacă este un prematur foarte mic, îi trebuie un incubator special care costă cât un Mercedes, da? Adică are pereții dubli, are o umiditate în jur de 80%, condiții cât mai asemănătoare cu uterul matern. Da? Acest copil e conectat la tot felul de aparate, pentru că acest copil poate să nu poată să respire sau să uite să respire din cauza faptului că este imatur și atunci trebuie monitorizat 24 din 24. Da?
Deci, multe lucruri. Neonatologia nu este o, cum să zic, o parte a medicinei ieftină. Este una dintre cele mai scumpe, pentru că numai un senzor, și aici e doamna directoarea noastră economică care știe, deci numai un senzor costă de la 100 de euro în sus. Și acest senzor se aruncă după 2-3 zile, da? Ca să nu mai vorbesc cu un circuit de ventilator cât costă și care, după regulile astea pe care trebuie să le păstrez de a scădea infecțiile nozogomiale, trebuie să-l schimb și altele și altele. Deci medicina costă, copiii costă, dar nu asta e ideea. Aceștia merită, da? Și trebuie să le asigur toate lucrurile, pentru că altfel nu mai face medicină de calitate și după aceea apărem așa, partea asta cea frumoasă, după aia apărem în ziare că omorâm copii, nu? Da, deci, în general, toată țara românească are nevoie de monitoare. 97 s-a făcut, printr-un program al Băncii Mondiale, reabilitarea și retehnologizarea tuturor maternităților. Sunt vreo 375 de maternități. Toate acestea au primit incubatoare, monitoare, ventilatoare. După care, la revedere, Ministerul Sănătății nu mai a avut niciun fel de program coerent, da? Există... depinde de unde ții, de primărie sau de Consiliul Județean și în funcție de ce fonduri au, îți mai dă un incubator, două incubatoare, dar ceva concret nu. Deci noi avem multe, adică văd 26 de incubatoare, dar avem în jur de 18 paturi de prematuri și avem 15 paturi de terapie intensivă, da? De lângă aceste incubatoare avem și acele incubatoare deschise, da? Deci totdeauna este loc de mai bine, deci dacă ar fi să cer, cred că nici 1 milion de euro în momentul ăsta nu mai ajunge să fac o dotare cum ar trebui, cum este după ce treci granița, da? De la Seged încolo, da? Sper să fie ce trebuie, da? Gata să despregătiți aici? Da. Thank you.